Bună, dragilor! Așa cum v-am promis, am revenit cu un nou tutorial și o nouă idee. În acest tutorial am să vă prezint două vaze foarte ușor de realizat. După cum v-am mai spus, îmi place foarte mult să reciclez, să caut idei noi, practice și ușor de realizat. Pentru realizarea acestor vaze eu am folosit ca suport o sticlă de la pastă de roșii, tub de carton, spray și vopsea acrilică. Eu am folosit negru, dar puteți folosi orice altă culoare închisă. Aracet, șervețele, apă și un vas pentru a prepara aracetul cu puțină apă și vopseaua acrilică. Pentru a închide tubul la partea inferioară am tăiat forma dintr-o bucată de carton. După cum se observă, culoarea acum este destul de deschisă, dar după uscare ea se va închide foarte mult. Pe vaza cu suport de sticlă am aplicat trandafiri și frunze realizate de mine dintr-o pastă modelatoare cumpărată, făcuți în matriță de silicon. După aplicarea siliconului pe ambele vaze am să le vopsesc cu spray acrilic negru pentru a da aceeași nuanță la silicon și la flori. Iar după uscare am să le dau patina cu vopsele acrilice bronz metalizat.
Dragilor, acesta a fost tutorialul de astăzi. Dacă v-a plăcut această idee, nu uitați să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Vă mulțumesc pentru vizionare, vă pup și vă îmbrățișez cu drag până la următorul tutorial.